Bună și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi suntem aici la un nou episod de pe Minecraft. Doamne, ceva mi se mișcă. Aici pe noua noastră mapă și aș vrea să găsesc o peșteră. Peșteră. Unde pot eu să găsesc o peșteră, Doamne? Deci, pur și simplu, nu găsesc peșteră. Din nou. Pica. Unde sunt toate peșterile de pe această mapă, Doamne? Să-mi ziceți în comentarii dacă am trecut pe lângă una și n-am văzut-o, că nu, eu nu găsesc. Și azi, în caz că nu o să auziți sonorul jocului, e pentru că eu port căști azi. Da, eu port căști astăzi. Și da. Și eu aud un pic cam tare. Doamne. Da. Unde sunt peșterile, Doamne? Unde sunt peșterile, că îmi rup capul? Unde sunt peșterile? What? Unde sunt peșterile, Doamne? Sunt la munte. Nu, frate, nu înțeleg. Deci, nu înțeleg. Am trecut pe lângă o găină. Până acum găseam peșterile cu grămada. Acum nu mai găsesc niciuna. Știți-mi eu minte ce am vrut eu să vă zic la Clash Royale. De Clash Royale. Da, știți voi. Am filmat acum, cred că câteva ore sau minute sau nu știu. Am găsit și căul. Eu un pic cam tare, din păcate. Dar nu dăm mai încep, pentru că după aia voi nu mă mai auziți jocul absolut deloc. Nu văd cum l-ați auzit, cred. Că mi s-a mai întâmplat mie, vorbeam că și trebuie să refac toată filmarea cu fără căști. Pentru că nu mă auzeați deloc. Și o să cam am nevoie de mâncare. Da, nu-i bai. Am level 1. Firar! Mi s-a spart târnăcopul. Uite un cel, baby. Dar n-am piele. Fac. Nu contează. Hai să omorâm găina. Omorâm găina. Șt. Mergem ca un șacal. Șacal. Unde-i găina? Găina? Uite-te. S-a zis cu tine. Bună, frumosule.
Ia să vedem dacă avem un furnace. Nu avem furnace. Doamne, dar ce tare aud! Ok. Aici. Good. Momentan, atâta avem nevoie. Până stum și dum. Momentan. Două ar trebui să ajungă. Doamne, sper să se facă repede, că mi-e cam foame. Acesta a fost telefonul meu în caz că ați auzit ceva. Așa, am mâncat. Pot să las cu sardă. Între timp am nevoie de o peșteră, da? Când se face zi. Și de oi. Unde asta? Și hai să ne luăm torșlii. Și acolo. Bun. Noi suntem în siguranță. Să cu cal. Acolo. Singur. S-ar putea că nu mă apuc de casă să fac peretele abonaților acolo. Deja am 2 abonați în minte care să-i trec acolo. Ne 20. Am filmat 8 minute. Ups. Ați auzit noua piesă a lui Noaptea Târziu, de la Noaptea Târziu? Mie îmi place foarte mult. Așa. Bun, am level 3. Dar sunt cam direcții,
domnilor zombie. Fetele nu se scot așa de repede în oraș, nu le cunoști și nu... Și le-ai și scos în oraș. Sau voi veni la ele acasă. Ia să vedem dacă pe mapa asta mă... Lasă. Time set time today. Nu, mai bine. Doamne, dar cât de populară sunt de mă scoateți atâția în oraș? Doamne, feri. Oricum, ne vedem când se face zi. Da, m-am întors pentru că nu mai suportam singurătatea. Să mor tu! Ba! De ce e aici restaurant? Petrecere, ce e aici? Am auzit un schelet. Oricum, cam atât în acest episod. Să-mi ziceți în comentarii dacă am trecut pe lângă vreo peșteră. Că eu, sincer, chiar n-am văzut nici una. Deci, nu știu. Să-mi lăsați întrebări pentru Q și A. Și noi ne revedem data viitoare.